Ce face Angela acolo? Stai găcam. Alea. Nu ți-i milă? Gata, dă-l încolo, în spatele tău, în spatele tău. Așa. Așa, pune-l cu craș în sus. Pune-l cu craș în sus. Nu are putere că e greu, mai nu poate. Și bag în borhot acum. Săracul. Dă-te deoparte. Ce-i faci? Vedeți fata asta de la gât? Nu, eu am găs. Păi de ce nu au dat gaz, bă? Vrei să mori spânzurat ce ai? Îi amintești, da? Ha, te vezi? Ți-am spus că nu are cum să sară, că e greu. Mai pute în robinet Săracul. aici sau lași dop? Lasă topul acolo, Are două? Da. Eu ne-o misiune. Care cu rachiu? Care cu rachiu? Care o să Care ieși gâsca? suică și rachiu. Care bate cui în perete? Bate foiul în perete.